Salut, mă. Neața. Ce faci, mamă? Bine. Dar tu ce faci? Nu te grăbești puțin? Nu ți-a dat nimic serios de lucru? Gri? Vrea să înființeze o bancă. Mă rog, nici el nu știe exact ce vrea. Păi, nu, foarte bine, să te faci util ca să-i demonstrezi tu lui că ești cel mai bun. Mama. Ce ai zice dacă aș renunța? La ce? La tot ce plăniți voi în numele meu. Adică te referi la Sonia sau ce? Și la Sonia. Ce îi spune dacă m-aș căsători cu o fată oarecare? Păi, Mihai, tu vrei să mă enerveze dimineața sau ce ai? Pentru Dumnezeu! Tu nu înțelegi lumea în care trăim, măi, băiatule, măi, trezește-te odată! Mamă, eu nu sunt moștenitorul tronului Angliei. Iar eu te rog să nu dărâm tot ce am construit eu cu atâtea sacrificii. Ce sacrificii, mamă? Ce sacrificii? Duce viață decentă, pocăraș, sindrofi, nu asta ți-ai dorit? Dar de unde știi tot ce mi-am dorit? Măi, băiatule, adaptează-te. Ce dacă te însori cu Sonia? Care de altfel e și foarte frumoasă. Care-i problema? N-ai înțeles că nu o iubesc pe Sonia. Stai puțin că, uite, nu mi-aduc eu bine aminte unde am auzit cuvântul ăsta iubire. Uite, nu știu, poate pe la Sandra Brown sau prin filme stupide. Mihai, nu vrei să termin odată? Bun. Deci dacă am înțeles eu bine, ar trebui să mă căsătoresc cu cine vreți voi și eventual să am așa sute de amante, cum are și Grigore de altfel, nu? Bravo! Cum are și Grigore, nu? Ce ați avut voi, oră de dirigenție? Deschis. Intră că e deschis. Salut. Ce faci, mă? Cazi pe mama? Nu e acasă. Asta e o glumă sau cum? Te-ai promis lui Radu că nu l-aș balta azi și pentru mai multă siguranță am venit să te iau. Ai adus și cătușele? Iar te porți ca un copil. Da? Da. Și a venit cu mingiuța să ne jucăm? Nu, e pentru moțul. Lasă că mănâncă acum, lasă să mănânce și el. Se plictisește, tu nu-l bagi în seamă, are nevoie de afecțiune, da, trebuie mă, să te joci crezi că eu nu mă joc cu el? Ce te joci tu cu el? Așa. Uite, Radu o să-și termine proiectul și aș mai fi prins și eu ceva din vacanță, nu știu. Cred că mă duc pe la mare. Vreau și eu. Mă iei cu tine? Păi, hai cu mine. Ce-i asta, mă, gara de nori, frate, nu? Stai, muță, stai acolo. Da. Deranjez? Intră. Nu e nevoie să ne prezinți, n-am cunoscut. Da, eu mi-amintesc. Nicol, dar nu am. Eu nu mi-amintesc numele tău. Eu mâncam și Liza este colega mea. Poftă bună. Nu e. Eu ce fac acum? Mă duc să-i spun lui Radu că nu vii? Nu mă, cred că vin și eu cu tine. Stai așa. Uite, mănânc asta și vin. Hai, hai, hai. Cu ziua mea. Mă rog, filmare, nu pot să mai stau. Cât costă? Cât costă ce? Filmarea, dragilor. Cât costă filmarea? Sunt doamne de plătit? Nu, mă, nu sunt doamne de plătit, da? Am promis că mă duc și mă duc. Domnișoară, ne scuzați. Avem de
Nicol! Iva, tu vii la serviciu tot așa cu autobuzul? Nu, acum vine să mai iau mașină dimineața. Da. Ai progresat? Da, e. După mine mă cauți? Hai încoace. Hai zi. Păi, Grigore, pe scurt, așa, am venit să te rog să nu lași pe Amalia să se atingă de Alexandru. Stai liniște, stai liniște. Faceți cunoștință. Să treci neatache. E Mihai, ce cunoștință să faci? Păi voi vă cunoașteți? Cum să nu? Cum să ne cunoaștem, Grigore? Cunoaște mic. De asta am venit. Foarte bine. Foarte bine. Voi fi ca un tată pentru Alexandra. Îi datorez asta lui Octav. Asta că știu eu cât îi datorez lui Octav. Tăchiță? Între prieteni mai există și neînțelegeri. Dar biata fată nu va avea de suferit din cauza mea. Da. Am auzit că există și un testament. Există un testament, sigur că da. Dar deocamdată m-am dat de el. La Amalia. Ori îl ascunde, ori l-a distrus. Ne poți ajuta în sensul ăsta? Ne poți ajuta în sensul ăsta, adică cu testamentul? Beau, că... Nu beau, Grigore, că am mai băut una. La revedere, Mihai. La revedere, Antache. S-a dus. Pe Andrei îl iau chiar și cu un pion. Alexandra face pe nebună. Comisarul. Mă rog, nu e o problemă. Tata nu ar fi semnat niciodată niște hârtii pe patul de moarte în condițiile în care exista deja un testament. Nu există niciun testament, fetiță. Octav mi-a donat mie terenurile. Și oricum le-am vândut deja. A, da? Iar ție nu-ți dau nimic. Știai că tata vrea să divorțeze de tine atunci când avem tâmpurești? Draga mea, tatăl tău nu putea să renunțe la o femeie ca mine. Andrei este implicat și el? Nu. Cu Andrei mă distrez din când în când. În lipsa satisfacțiilor conjugale, înțelegi? De ce e implicat? Fetițo, lumea afacerilor e dură. Se discută cu cărțile pe masă. Stai liniștită. Ce ți revine ție din vânzarea casei, o să-ți dau? O să-ți mai dau niște tablouri, niște cărți. Ah, și ca să vezi că sunt de drăguță. O să-ți trimit alocația lunară la Cluj. Încep școala, nu? Numai că eu nu o să plec. Dar nu mă interesează, dragă, ce faci. Acum vii cu mine? Unde? Vreau să se termine odată pentru totdeauna afacerea asta. Hai, vino, nu te mănânc. Știi ceva? Am chef de vorbit. Şi,
Și eu ce ar trebui să spun acum? Sincer să fiu, până acum am crezut că m-ai înlocuit deja cu altul, care are o cerere scrisă și aprobată de Balauru, cerere pe care eu n-am depus-o și, sincer, nici n-am de gând să o fac. Da? Da. Auzi, nu cumva ți-e frică de tata? Și te-ai ascuns castruțul? Dar poate că te-am înlocuit. Dar poate și eu te-am înlocuit. Păi atunci e perfect. Toată lumea e fericită. Andrei. Da? Tu crezi că mă faci geloasă cu râta aia? Te văd ce față are? Câteodată nu prea te pot înțelege. Ia de mână. De mână. Te-ai mai răcorit? Da. E mai bine? E mai bine. Sigur? Mhm. Sigur? Iubitule, diseară spui cravata și mă inviți în oraș. Ce faci? Iubitule, diseară spui cravata și mă inviți în oraș. Trei dintr-una. Da. Și după aia vine Nințu și ne sparge capul? Hai mă, stai liniștit. Eu stau foarte liniștit. Nu am să-mi eu grijă. Să-i țin piept, tatei. Cum? Contează? Cu asta mergi la biroul de carte funciară. Bună ziua. Bună ziua. Bună ziua. Domnișoara, înainte de orice, aș vrea să spun că îmi pare rău pentru tatăl dumitale. Poftim. L-ați cunoscut? Puțin. Poftim. Am dovedit mai multe alte pentru el acum câțiva ani. Printre care și un testament, cumva? Nu mi-aduc aminte de niciun testament. Domnișoară, eu înțeleg că ești necăjită, dar actul de donație este perfect valabil. Acceptat și autentificat în baza articolului 814 Cod Civil. Semnat de tata chiar cu mâna lui. Da, sigur că da, în fața mea. Și cine v-a dus la spital cumva, Amalia? Tatăl tău m-a chemat. Era lucid, dar se temea că starea lui se va agrava. Dar nu trebuie să-ți faci probleme. Partea ta de moștenire este neatinsă conform legii. Acest subiect chiar nu mă interesează. Cum? Nu, Alexandra a vrut să cunoască toate amănuntele, de aceea am venit. Lucrurile mi sunt oricum foarte clare. Am să mergem. Mă bucur că v-am fost de folos. Da. Da. Acum te-ai convins, da? Am niște întâlniri de a face. Ia și tu tramvaiul, da? Taci, că de data asta te las. Și stop! Gata! Bine! Ia, avem! Gata, mă, avem timp! Cred, sper! Mulțumesc, toată lumea a fost super! Păi stai-mă puțin și nu e niciun sărut, așa, în finalul filmulețului? Bine, sărut-o, vezi, fata vrea, deși e în afara scenariului. Da, mă, dar tu n-ai simțit umorului. Radule, tu ar trebui să fii deschis oricărei oportunități, că ești regizor. Da, vorbim aici de câteva fumuri prietenești, pentru că mă bag. Ce faci, mă? Băi... Ce? Bă, ați înnebunit sau? Nu, nu am înnebunit, crezi că... Care e problema? Nu, niciuna. Păi? Dar nu așa tare, nu. Doamna, mă adresc, vă rog, nu am venit. Nu am cum să anunț, nu aveți voie să intrați. Nu, te duci în clipa asta și spui nu că am venit. Nu pot să mă duc în clipa asta, înțelegeți. Tu nu aușeți bun? Nu aveți voie să intrați, îmi pare rău. Doamna Matescu. Da. E o problemă. Ia uzi, ce problemă? Domnul Varla m-a specificat în mod expres că nu poate să vă primească. Nu vrea să mă primească. Nu vrea să mă primească pe mine? Nu. Bravo, băiet. Ai făcut treabă bună. Dă-i bătaie. Îmi trebuie banca asta cât mai repede. Cornel o să fie președintele băncii. Care Cornel? Ghițescu? Da, tata s-o curmic. Așa că ai grijă cum te porți cu fisa. Eva, n-am nevoie de scandal. Să nu te miști de acolo. Cum adică, Grigore, nu-mi permiți să intru la tine? Te poate opri cineva?
singură. Ți-ai revenit? Aseară parcă te îmbolnăvisești. Nu cumva papa are o nouă amantă? Auzi, tu nu te otrăvești niciodată cu propriul venin? Poate îi place de fata servitoare. Nu înțeleg de ce a adus toată familia aici în casă, dar... mă rog. Dar ce treabă ai tu cu fata servitoare? Tu n-ai văzut că se uită după bărbați? În special după Mihai. Poate ți-l fură. Tu tot ai gărgăuni în cap cu Mihai. Dacă nu mă lăsați cu Andrei... Din partea mea, dacă bărbatul visurilor tale este nimeni ăla studențache, cum îi zice Grig, e liber. Ia-l. Mulțumesc. Hai, mă, ce naiba, încetează-mă, nu știu. Dacă vreți să fumați, eu cred că nu mă bag. Da, Liza... Nu mi se pare ok și... Nu știi ce pierzi. Ce pierd, măi, explică-mi tu ce pierd. Ce? Păi termina, uite câți oameni sunt în jur. O minunăție pierzi. Băi, uite ce e, nu vrei să fumezi, lasă-mă în pace. Ți-am zis că nu ți se întâmplă nimic, nu nebunești de cap, nu creează dependență. Okay, te relaxează. Da, eu nu vreau să mă relaxez așa. Păi, dar uite cât de relaxat e. Când te vede pe tine cu sandalele alea și cu cercie și cu bluza asta, crezi și eu că e relaxat. Și ce-ți mai imaginezi tu? Hm? Bă, dar gata, lasă-mă în pace. Păi, gata, te-am lăsat. Care e problema? Văd că tu ai o problemă. Poftim? Nu mai pofti atât. A, iarăși începeți. Bă, dar termină. Hai că eu am plecat, pa. Aveți voi început, grijă. N-am început încă. N-ai început, mie mi-a ajuns. Andrei. Păi eu plec, ne vedem mâine. Lasă-mă cum mai bine nu plec eu. Las că plec eu. Stai. Bă, Andrei. Nu-mi vine să cred. Termină. Cum îți permiți? Ai tupeul să te scuzi după țeapa pe care mi-ai tras-o noapte? Cum îți permiți? Dar habar n-ai prin ce am trecut. Aseară a venit poliția la mine acasă. Și mai ești liberă? Alexandra a făcut tot felul de acuzații. A spus chiar că actul de donație nu ar fi legal, așa că am luat-o de mână și am dus-o la notar să se convingă singură. Și cum s-a comportat Lucreția? Ca la teatru. Femeia asta minte așa cum respiră. Semănați. Hai, Haz. Tu crezi că eu nu preferam să fiu aseară cu tine decât cu comisarul ăla? Mircea? Care Mircea? Mircea Olteanu? Da, Olteanu. Amalia, tu ce vrei de fapt? Să nu te pierd. Olteanu.